Am săpat în mod special o groapă la tulpina acestui pom pentru a observa unde încep să-și facă prezența rădăcinile acestuia, așa cum este aceasta de aici sau aceasta din zona respectivă. Iar dacă luăm o ruletă și măsurăm această distanță, vom observa că adâncimea acesteia este undeva în jurul valorii de 17 cm. Totodată vom observa că de la tulpină rădăcinile au o inclinație undeva la un unghi de 45 de grade spre interiorul solului. La fel ca și în cazul acestui trunchi proaspăt înlăturat, vedem că prezența primelor rădăcini este situată undeva la 15 cm față de suprafața solului. Primele dintre acestea au rol de susținere, dar și de hrănire intensă din primele straturi ale pământului. După aceea vin următoarele rădăcini, puțin mai viguroase decât cele de sus, spre suprafața solului, care au un rol mai mult de susținere, dar și de hrănire din părți mai îndepărtate față de trunchiul pomului. După care ajungem la partea interioară, unde mai întâlnim rădăcini care merg mai adânc în pământ, tot cu rol de susținere, dar mai ales cu rol de a lua apă din adâncimea și din profunzimea solului. Iar dacă săpăm la tulpina pomilor, cel mai probabil vom folosi o unealtă de acest gen. Iar dacă noi o măsurăm pe aceasta, vom observa că are o adâncime de 30 de centimetri. Adică distanța de 15 cm, 17 cm, unde își fac prezența primele rădăcini, este situată undeva la jumătatea acestei unelte. Acum, în altă ordine de idei, dacă observăm unghiul de incidență al rădăcinilor în interiorul pământului, acel unghi undeva situat la 45 de grade, vom observa că în primii 40-50 de centimetri, acestea încep să se adâncească în pământ. Un lucru foarte important. Iar noi când vom veni să săpăm la tulpina pomului, nu vom adânci această unealtă mai mult de 10 cm, după care, treptat, ajungând la 50, 60, 70 de centimetri față de acel pom, acolo avem voie să înfigem total această cazma în pământ și să săpăm la tulpina pomului. Pentru că în această zonă noi nu vom mai găsi rădăcinile respective. Deci este foarte important ca începând de la trunchi către partea exterioară să începem cu săpături mai mici, de la 5-10 cm, urmând ca undeva la 70-80 de cm distanță față de tulpina pomului, să putem începe să adâncim și să facem o săpătură profundă. Iar acest aspect este foarte important, deoarece dacă nu respectăm aceste norme de săpare la tulpina pomulilor și adâncim acea unealtă mai mult în apropierea tulpinii, riscăm să secționăm toate aceste rădăcini care au rol de hrănire, primele dintre ele, din suprafața solului, din stratul de humus. Iar acest lucru poate conduce la o slabă dezvoltare a pomului dumneavoastră, la lipsa fructificării, dar mai ales poate conduce la moartea acestuia, deoarece prin secționarea primelor rădăcini care se formează în primii ani de viață, pomul nu se mai poate hrăni și de aceea aveți aceste probleme în grădină. Așa că aveți grijă cum săpați, pentru că vă puteți omorî pomii dacă nu știți cum să o faceți corect.